Begea cândva departe, rătăceam pe căi stricate, mergeam, Doamne, spre pierzare. Nu aveam nicio salvare, eram mort și nu vedeam că-s pierdut, eu nu știam. Umblam fără de folos, nu-L cunoșteam eu pe Hristos. Am fost căzut, mai ridicat, am fost pierdut, nu mai lăsa să rătăcesc pe căi străine. Lăudații se cuvine. Am fost căzut, mai ridicat,